culminarea ofensivei rusești și posibila contraofensivă ucraineană. Este începutul contraofensivei ucrainene sau va trebui să mai așteptăm? Potrivit Institutului Războiului, campania de lovituri aeriene cu rachete a Rusiei pentru degradarea infrastructurii energetice critice a Ucrainei a eșuat definitiv, iar Rusia pare să fie abandonat efortul. Ministrul ucrainean al energiei, Herman Halushchenko, a anunțat pe 8 aprilie că Ucraina reia exporturile de energie pentru prima dată după 11 octombrie 2022. Autoritățile ruse au început eforturile în octombrie pentru a degrada infrastructura energetică ucraineană într-o măsură semnificativă până la sfârșitul iernii. Cu toate acestea, seria de lovituri de rachete rusești la scară largă asupra infrastructurii energetice nu a reușit să atingă nivelul evaluat rusesc. Scopul Rusiei de a provoca un dezastru umanitar, de a slăbi capacitățile militare ucrainene și de a forța Ucraina să negocieze, au eșuat. Mass media rusă de stat a recunoscut acest eșec la 1 martie. Probabil că Rusia a abandonat efortul la scurt timp după. Ministerul Apărării a Regatului Unit a remarcat la 8 aprilie că frecvența atacurilor rusești pe scară mare și pe distanță lungă asupra infrastructurii energetice a scăzut din martie 2023. Ministrul Apărării a Regatului Unit a evaluat că Rusia continuă loviturile la scară mică, folosind mai puțin de 25 de rachete, cu efect previzibil mai mic. Cu toate acestea, Rusia își menține capacitatea de a reînnoi astfel de lovituri dacă dorește. Halushchenko a declarat că Ucraina are flexibilitatea de a ajusta exporturile de energie ucraineană dacă situația se schimbă. Fostul ofițer rus și naționalist înflăcărat Igor Girkin a lansat un nou efort probabil menit să protejeze influența facțiunii ruse pro-război în cadrul Kremlinului. Girkin a fondat mișcarea socială Clubul Patrioților Furioși, împreună cu 7 personalități proeminente și personalități ultranaționaliste pe 1 aprilie, încercând să ajute Rusia să câștige războiul și să evite un conflict intern în țara sa. Membrii clubului au declarat că Rusia se va confrunta cu înfrângerea iminentă în Ucraina și ar putea experimenta o lovitură de stat pro-occidentală sau un război civil dacă Moscova nu îmbunătățește drastic situația în prima linie. Membrii au susținut că oficialii ruși nu sunt în măsură să îmbunătățească efortul de război și efectele acestuia asupra societății ruse, deoarece majoritatea oficialilor de la Kremlin aparțin unei facțiuni antirăzboi. Se pare că facțiunea antirăzboi pledează pentru un acord de pace cu Occidentul pentru a recâștiga accesul la bogăție și nu încearcă în mod activ să îmbunătățească efortul de război, nu dintr-un dezacord fundamental cu scopurile războiului sau din dorința reală de pace. Clubul a susținut că încearcă să ajute autoritățile ruse, implicând probabil gruparea pro-război din cadrul Kremlinului, să finanțeze operațiunea militară specială în timp util, susținând că un război prelungit în Ucraina ar putea determina oficialii antirăzboi să se revolte. Grupul a mai declarat că încearcă să construiască o rețea de apărare pentru a rezista unei lovituri de stat în Rusia într-un astfel de moment. Membrii au declarat că grupul funcționează în cadrul legislației ruse și nu se va angaja în conflicte armate, ci se va concentra pe sensibilizarea publicului din Rusia, astfel încât oficialii executivi ruși să realizeze pericolul pentru regimul rus. Membrii acestui club l-au avertizat anterior pe președintele rus Vladimir Putin în mai și septembrie 2022 cu privire la repercusiuni negative pe câmpul de luptă dacă Rusia nu va declara imediat mobilizarea. Mișcarea lui Girkin se confruntă deja cu rezistență din partea șefului Republicii Populare Donetsk, Denis Pușilin. Un blogger militar rus a susținut că Pușilin le-a ordonat oficialilor din Republica Populară Donetsk să răspândească zvonuri despre Clubul Patrioților Furioși, susținând în mod bizar că mișcarea pregătește o lovitură de stat pro-occidentală, iar un membru al mișcării a acuzat și administrația lui Pușilin că a discreditat mișcarea. Creația Clubul Patriotului Furios poate oferi mai multe perspective importante asupra dinamicii Kremlinului și a pericolului pentru elementele regimului lui Putin din frica cercului său interior.
Institutul Războiului a raportat anterior că contraofensivele ucrainene de succes din regiunea Harkov și Liman din septembrie-octombrie 2022 au scos la iveală o ruptură între facțiunile antirăzboi și cele pro-război ale Kremlinului. Finanțatorul grupului Wagner, Evgeni Prigojin, a făcut de asemenea remarci similare despre schismele din interiorul Kremlinului. Îngrijorarea față de extinderea facțiunii antirăzboi poate indica de asemenea că există îngrijorare că Putin ar putea fi determinat să accepte un acord de pace de amenințarea înlocuirii. Grupul ar putea încerca să prevină eforturile facțiunii antirăzboi de a reduce urgența unui război la scară largă în Ucraina. Girkin ar putea promova obiectivele politice ale unor figuri nenumite din structurile de putere ruse, eventual din cadrul FSB. Girkin se știe foarte bine că l-a criticat fără milă pe Putin de-a lungul războiului și este probabil să primească o anumită protecție de la un Siloviki, iar postul independent rus The Insider și Bellingcat au raportat anterior că Girkin a folosit în mod constant pașapoarte sub nume fictive pe care le-a primit de la FSB. Deși nu este clar care Siloviki îl protejează pe Girkin și care ar putea fi motivațiile sale, protectorul lui Girkin ar putea încerca să atragă atenția lui Putin și să-i modeleze deciziile prin intermediul discursului public. În ultimele 4 zile, ucrainenii ar fi lovit baze rusești din Tokmak, Moloshansk, Mirne și Melitopol cu rachete HIMARS. Țintele au fost diverse, de la substații care alimentează trenurile locale, până la centre logistice, depozite de muniții și concentrări de forțe. Echipajele ucrainene de recunoaștere aeriană și artilerie vânează în mod activ apărarea aeriană rusă cu rază medie de acțiune. Raza de acoperire a artileriei ucrainene este în continuă creștere. În urmă cu 2 zile, surse rusești au relatat despre redistribuirea mai multor echipaje HIMARS în regiunea Herson, iar la scurt timp după aceea, localnicii din Armiansk au raportat că au auzit o serie de explozii. Cu toate acestea, cea mai mare veste, de departe, este că rușii ar fi doborât mai multe rachete balistice în Feodosia. Imaginile geolocalizate au arătat o explozie în apropierea bazei rusești de rachete antiaeriene. Până în acel moment, singura cale prin care ucrainenii puteau ajunge în Crimea era folosind diferite drone aeriene și amfibii. Surse ruse au raportat că ucrainenii au dezvoltat sistemul operațional tactic de rachete Grumdoin, modernizând versiunea anterioară. Unele surse susțin că rachetele au fost lansate din regiunea Herson și au parcurs în jur de 260 de kilometri, în timp ce alte surse spun că au fost lansate din regiunea Odessa și au parcurs 415 km. Se pare că al doilea scenariu este corect, iar ucrainenii dețin deja rachete capabile să distrugă podul din Crimea înainte de începerea operațiunii de contraofensivă. O astfel de dezvoltare ar reduce semnificativ capacitățile Rusiei de a furniza întăriri grupului sudic în momentul în care ar fi cel mai necesar. Deci sunt vești clare și vești tot mai puternice că ucrainenii pregătesc în următoarele zile sau poate săptămâni contraofensiva de eliberare a teritoriului național. Mulțumesc că ai urmărit până la final acest videoclip. Pentru mai multe videoclipuri de acest gen, abonează-te la Animatura.